unde ați învățat dumneavoastră această meserie? De la mama mea, de la bunica, ele au fost meșterele mele. Ce a fost transmis din generație în Da, generație. din generație în generație. Bunica mea și străbunica a țesut foarte mult. Nu prea am apucat să învăț așa mult de la ea, dar totuși intuiția m-a dus spre a țesi fătii. Deci, țes foarte mult fătii. Îmi place să fac un costum popular întreg. Bete, fătii, cămașă. Prima dată am țesut preșul, din coade, din zdremțe. După aia, macaturi, țoale, mi-am făcut zestri. Mai târziu mi-am făcut prosoapele de nuntă. Deci, când pe vremea mea se făcea prosoape la nuntă. Am avut o nuntă tradițională, pot să spun că am printre primele nunți a fost cu prosoape tradiționale. Și apoi am țesut. Pot să spun că cu asta mi-am ținut casa. Am avut o familie mai numeroasă, nu atât a venit, dar războiul și cusătura m-a scos de el. Doar dumneavoastră ați moștenit acest talent? Nu, și sora mea. Sora mea. Acum chiar lucrăm în echipă și mama, că mai trăiește și lucrează. Faceți o șezătoare? Fac mereu șezătoare, da. Întotdeauna la mine în casă se adună. Cam cât vă ia să realizați o oie? Păi depinde de model. O ei tradițională e cu altițe și așa, cam o lună și ceva. Iar succesul stricătoare, aproape o săptămână. Aveam aici ceva. Culoarea asta am obținut-o din coajă de prun. Cum obțineți culoarea aceasta? Tăiem crăci de prun verzi, le cojim, le pun la fier, le fierb o zi, le las peste noapte, a doua zi le scot de acolo și bag firele. Ca să obțin o culoare mai deschisă, pun piatră acră. Ca să obțin o culoare mai închisă, pun piatră vânătă. Și le mai schimbăm și de mordant.